Acum Amalia caută-o pe Elena, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Pe Elena. Între niște munți, o casă din lemn, gen căbănuță. Își crește surorile, ea are 12 ani, cealaltă soră mijlocie are 7 ani, cea mică are 5 ani. Tatăl lor e plecat la război, le aud. Mama lor lucrează la niște boieri, vine foarte rar la ele, le aduce Strictul necesar, ca să trăiască. mai degrabă niște făină și niște mălai, dar ăsta nu prea e mălai, seamănă mai degrabă atărâțe. Mai vine și le mai aduce din când în când cartofi și ceapă. Cam o dată la câteva săptămâni. Percep câini. Au vreo 4 câini de jur împrejurul căbănuței ăștia. Nu percep nicio casă. Dar cert e că ele sunt ținute aici la secret, cum ar veni. În mod normal, când a venit mama, se grăbea să plece foarte repede pentru că nimeni nu știe de prezența copiilor aici. E ca și când sunt ținute secret, ca și când sunt făcute cu boierul, dar în mod normal ea n-avea voie să le nască. Percep foarte multă tristețe la fete, foarte multă durere. Se simt abandonate, se simt părăsite, se simt în plus. Nu înțeleg, niciuna dintre ele nu înțelege de ce trebuie să stea cu frică, mai ales când vine noaptea. Zgomotele din munții ăștia, din pădurile astea, în special când latră câinii, se apropie pericolul. Ele trăiesc o frică permanentă. Exact, corect. Fata e prea mică ca să poată să gătească atât de bine și de cele mai multe ori percep că nici cu focul nu se descurcă prea bine. Își duc existența la sublimită, aș putea să spun. Da. De ce te-a condus acolo? Ce vrea să-ți arate? Ce a acumulat acolo? Ce s-a întâmplat? Toate sentimentele de joasă vibrație, inclusiv dezgustul față de viață. În momentul când ai spus chestia asta, a început să-mi ruleze pe bandă rulantă tot felul de emoții din astea joase, foarte joase. Dar nu doar la ea, ci și la surorile ei. Da, s-a impregnat tare atunci în câmpurile ei. Inclusiv frig simt foarte mult, inclusiv foame, de toate. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Precedenta. E proaspătă în memoria ei. Bun. Dacă nu-ți mai arată nimic, hai să vedem care este cauza. Spune-ne cât energia sufletului are. 47. Câte vieți are pe pământ? 407. De ce a venit? Și de unde a venit? Mai știe? Ultima dată Jupiter îmi spune, dar dacă o ating, eu percep Sirius. Uitându-mă în ADN-ul ei, are fractură de ADN și după Jupiter are și după Sirius, dar are și din Pleiade puțin. Cam de pe acolo am văzut că vin toți umanii, toate sufletele care
care aterizează pe pământ. Bine, hai să vedem cu cine s-a întâlnit, ce contracte a făcut și de ce aceste experiențe atât de dure, atât de triste, care o afectează, iată. Elena, în gândul tău dorești și tu și ceri ca toate entitățile cu care ai făcut contracte din toate timpurile și spațiile, din orice situație, să vină acum cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, ca să le înțelegi, să vezi, să le conștientizezi, să eliberezi pe cele neplăcute toate și să înțelegi tot programul tău care a fost până acum, pentru că amintindu-ți-l, tu vei putea să conștientizezi, să înțelegi, să accepti și să ierți toată experiența ta de trecut pentru a intra într-o proaspătă și nouă energie. Cât număr până la 3, toate aceste contracte, toate aceste entități cu toate contractele vor veni. Elena, vezi microfonul unde îl ții, că se aude un zgomot de fond, de pe pat, de pe piept, nu știu de unde, să-l ții un pic la distanță de zgomotul corpului. Voi număra de la 1 la 3 și la 3 toate entitățile cu toate contractele vor veni în fața voastră. 1, 2, 3. Acum. Foarte mulți reptilieni deghizați în sfinți, inclusiv Isus a venit. Fecioara Maria, insecta deghizată în Fecioara Maria. Foarte mulți draconieni au venit. Satan a venit. Primul om a venit. I-am mânat spiritului meu ăsta, cum îi spune, contractul de ședere în Matrix și a plecat. A spus că e somat în altă parte și e urgent. Iahve a venit. Lilith a venit. E un demon care își spune Zora. Și mai este Asmodeu, tot demon. Toate contractele sunt pe ceață, confuzie, ocluzie, durere, asuprire, asprire, nelegiuire, bârfă, sacrificiu, jertfă, nesupunere, neconcordanță, apostrofare, lipsă de speranță, nevoie, neînțelegere, necalificare, intoleranță, ponegrire, umbrire, stigmatizare, alungare, foamete, frig, durere, dezmăț, dezgustare, dezaprobare, supărare, greutate, sufocare, stigmă, surmenaj. Da. Mai sunt vreo 2, dar sunt fără cerneală pe ele. Toate au cât o bifă. Bun. Creăm un foc purificator, Elena, și când număr până la 3, toate aceste contracte le dai comandă să se arunce în focul purificator. Acum, pentru totdeauna, dorești să te eliberezi, să-ți recuperezi energia
și să se dizolve din scoarță în scoarță absolut toate. 1, 2, 3. Acum le aruncați în focul purificator. Da. Bine, hai să vedem la scanare ce au lăsat în corp, să-i curățăm și implanturile toate. Are pe piept ca un capac mare rotund, ca o piatră mare. Adică are greutatea unei pietre, dar e în formă semi-ovală, mare. Îi împiedică câmpul inimii, atât în transmisie cât și în recepție. Are 3 monede, exact așa. Una pe ficat, una pe splină, una pe pancreas. Formează un triunghi. Triunghiul ăsta îndepărtează tot ce vine la ea bun. Vorbe bune, purtare frumoasă, comunicare drăguță. E ca și când le ține la distanță, ca și energii, în materializare, deci tot ce e bun îi ține la distanță. Totodată și plexul solar este oarecum încadrat aici, de aici și blocajul meridianelor, al ficatului, al splinei, al rinichilor, al pancreasului e blocat. Dar și plexul solar este acționează și asupra plexului solar. Asta înseamnă că ar trebui să se simtă foarte obosită, foarte irascibilă și foarte nedorită, îmi vine să spun. Nu știu de unde se aude zgomotul ăsta. Împinge și tu mufa, dacă poți, Amalia, că poate Eu? Da, mufa la calculator, mă gândesc. De la mine? Da, să încerci și tu, dacă poți să împingi un pic mufa. S-ar putea să nu facă contact bine. Ok. A? Nu e. Elena să-și oprească microfonul. Oprește tu microfonul, Elena. Să vedem dacă se mai aude. Apasă. Așa, perfect. Da, deci de aia era. Bun. El a scos și pe astea spiritul meu. Are la ambii ochi, zici că are 2 cărnițe crescute pe undeva prin spatele irisului, dar spre colțul intern al ochiului, le percep. E ca și când îi împiedică total vederea, e ca și când o împiedică să vadă oameni buni. Îi conferă foarte multă neîncredere. În toți oamenii care îi întâlnește, bagă scepticismul. E foarte sceptică în interiorul ei față de persoanele astea care le vede. Dar nu sunt implanturi. Sunt emoții somatizate la ambii ochi. M-am uitat cu spiritul meu, a zis că asta să-ți notezi și o vom rezolva când îi refacem conexiunea la sursă cu lumină, ca să putem să cicatrizăm mai bine decât am duce acum energia din ei. La ochi? Da. Glanda pineală e oarecum astupată.
dar nu e, cum să spun, nu e implant, este un fel de energie, dar nu este o energie stagnantă, este mai degrabă ceva de genul, încă nu are conștientizări atât de multe încât să aibă dreptul să-și folosească. N-a ajuns la informații suficiente ca să poată Corect, să se da. asigure că Mhm. face Iar bine. spiritul meu spune că dacă și noi dacă i-am activa chestia, dacă i-am scoate energia asta și ar putea să-și o folosească, i-am creat foarte multe dezechilibre, pentru că ea are de lucrat foarte mult la stima de sine, ca după aceea să înceapă să vadă foarte bine în astral. Da. În cazul ei de față, spiritul meu îi spune exact așa, este de recomandat ca ea să învețe să lucreze cu inima, nu cu al treilea ochi acum. Interesant. Da. Să emită și să primească iubire, să învețe să iubească sincer, cu adevărat, să emită și să primească. Iubire și să își activeze din inimă, din câmpul inimii, emoțiile pe pozitiv, cum ar fi iubire, armonie, compasiune, bucurie, fericire. Trebuie să învețe să vadă frumosul cu inima. Și de-abia după aceea să începe Abia să după va fi pregătită, dar spune exact așa că în momentul în care își va activa inima și se va împrieteni cu inima, glanda pineală de la sine se va debloca treptat. Dar asta e valabil la toată lumea, Amalia, cred că nu numai la ea. Da, este valabilă pentru toată lumea, în special pentru cei care doresc să-și activeze brusc al treilea ochi. Nu este de dorit, ei trebuie să învețe să lucreze cu inima întâi. Da. La cap. Are sub cutia craniană ca un... Ai văzut cam cum punem noi farfurie peste cartofi prăjiți? O farfurie de aia mai întinsă, așa un pic, peste așa are ea peste între creierurile ei. Asta îi creează disconfort, adică parcă simte capul greu. E ca și când și dacă zguduie foarte tare din cap, parcă ar fi un... ai văzut ouul ăla după câteva săptămâni că se clatină în interior. Așa și simte ea creierul când face. Din ce cauză? De la implantul ăsta. Ăla. Greu, da. Totodată îi stopează conexiunea cu sursa. Îi închide chakra coroană. O deschide câteodată, adică îi percep deasupra implantului ăstuia că își deschide câteodată chakra coroană, dar parcă chakra asta coroană se deschide mai degrabă involuntar odată la nu știu cât timp. Dar asta îi provoacă dureri de cap și stări de greață. Pentru că chakra coroană se deschide, dar nu trece flux de energie. Asta totodată îi conferă ori nervozitate, ori melancolie. Are un implant în urechea dreaptă. E un implant în formă de boabă de piper. Asta îi provoacă câteodată mâncărimi în urechea dreaptă sau senzația aia de ureche umedă. Totodată o face să audă, cum îi spune, probleme, situații în care îi aduce stres, cât să o țină agitată, să clocotească puțin pe dinăuntru. Are între omoplați un cordon destul de gros care duce la o
Dacă spun țigancă, zici că jignesc țiganii și te speri pe mine. La o femeie de etnie romă. Mhm. Este o femeie care ghicea în paharul cu apă, este o femeie care ghicea în cafea, este o femeie care ghicea în cărți, este o femeie care ghicea în palmă și pe degete. Bună vrăjitoarea. Din viața asta sau din altă viață? Asta. Aha, deci ai avut dreptate la începutul sesiunii. Bună vrăjitoarea. Bună rău de tot. Speram să fie Dar din altă viață, da. nu. E proaspăt cordonul. E destul... Aici simte câteodată în spate, ca și când ai văzut când se neacă un copil și îi dăm așa în spate? Așa simte ea câteodată între omoplați. Parcă cineva o ciocăne. Se hrănește încă. De la ea? Această vrăjitoare? Da, se hrănește. Dar nu doar de la ea. Are cordoane foarte multe de susținere. Adică Elena a avut de-a face vreodată cu ea? I-a cerut serviciile vreodată, Elena, ei? Da, bineînțeles, cu siguranță. Dacă are cordonul... Nu că s-au întâlnit întâmplător. Nu. Că ea nu știe nimic, da. Eu nu cred că ea nu știe că i s-a ghicit în cafea de către această femeie. Cu siguranță știe. Că nu spune e partea a doua, dar eu spun că știe. De ce spun că e bună? Se hrănește atât de bine de la clienții ei, să spun așa, încât le ia inclusiv din... Deci, dacă are probleme cu... Dacă începe să... E destul de în vârstă, ca și ani. Da. La fizic, nu. Pentru că se întinerește. Wow. Dacă are probleme cu vederea, ia din cordoane. Dacă are probleme cu lipsa de colagen, ia de la clienți prin cordoane. Cum să spun? A oferit informații mai mult decât a fost plătită ca să-și ia plata energetică. Tocmai de aceea nu este refuzată și tocmai de aceea încă are foarte multe cordoane, foarte multe cliente. Are și clienți, nu doar cliente. De la clienții, de la bărbați, percep că le ia foarte multă energie sexuală. Cât să creeze. Foarte bună pe meserie. Mai rar vrăjitoare cu asemenea har. Și apropo, percep că știe că stau cu ochii pe cordonul ei. Wow. E bună, ți-am zis că e bună. Și e mult mai în vârstă decât pare. Mult mai în vârstă decât pare. Poți să vezi și localitatea în care se află? Nu trebuie să ne spui, doar dacă vezi. Tot prin sud-est, pe undeva este. Acum este în sud-est. Da. Se hrănește cumva și de la copii sau doar de la ea? Doar de la ea. Okay. Are vreo legătură cu despărțitul de primul soț? Nu. Nu, ok. Nu. Are legătură în mod special cu sănătatea ei actuală. Pentru că, ți-am zis, odată ce ea se șubrezește, ia vitalitate de la cliente. Se hrănește vrăjitoarea. Și se întinerește ea. Da, dar cum să spun, e bine spus se hrănește, dar e ceva de genul, ți-am zis, are probleme cu vederea, ia vedere bună de la clientă. Face tur, schimb pe schimb.
E periculoasă chestia asta ce o face ea. Mm. Dar văd pe cine are în spate și Păi și nu o să o plătească niciodată pentru ce faci? Indiferent pe cine are în spate? cum să spun, spiritul meu îmi spune să mă exprim cu respect și adecvat, pentru că în momentul când îmi spune să vorbesc la general, nu vorbesc de ea. Da, da, da. Ea a oferit și oferă niște servicii. Mhm. Contrar serviciilor care ea le oferă, percepe o taxă oarecum inadecvată, Mai mică decât așa, mai ca să mică, poată să ia și energie. Gata, am înțeles. exact, ca să poată să-și ia plată în energetic, care este de cele mai multe ori mult mai importantă ca plata din fizic. Corect. Iar ea este îndreptățită să facă chestia asta. Așa și-a propus ea, e dreptul ei. E oarecum, în ghilimele, joacă corect, în ghilimele. Da, deci n-are ce să pățească, nu? Ba da, există repercursiuni, spune spiritul meu, și repercursiunile astea, la un moment dat, chiar dacă nu le va plăti ea, le va plăti ceea ce iubește ea. Pică pe copii, da. Persoanele dragi, da. Așa, în fine, o deconectăm. Da, o deconectăm de ea acum pentru totdeauna. Wow, foarte gros cordonul ăsta. E ca o ventuză, așa. Nu-mi unesc mâinile când îl prind. Deci îmi rămân 2 centimetri mâinile, știi? Este foarte gros, fix între omoplații ei. Ca drept dovadă, în momentul când se hrănea mai mult cu energie de la ea, e ca și când ori avea dureri de spate, ori avea o senzație de torticolis, ori ea zicea că s-a mișcat brusc, adică e ca și când își simțea spatele puțin ca după o febră musculară, amorțit, bătut. Exact așa se simțea, știi? Dar culmea e că, ți-am zis, deși era prins între omoplații ei, avea acțiune asupra întregului ei corp. Inclusiv din picioare îi lua energie, inclusiv din împământarea care o făcea, ea își trăgea energie, știi? Dar Amalia doar pentru că s-a dus să ghicească? Da, altfel nu avea cum să se prindă. E ca și când, așa cum noi avem accept și ne trebuie acceptul lor ca să le curățăm casa, și ele au nevoie de accept. Sau schimb. Știi? Că mai sunt, trebuie să știi, treci prin oraș și mai vezi câte o femeie de asta, hai să-ți dau un măr, că e frumos. Știi? Și tu iei mărul, da? Deci ea și-a făcut plata față de tine. Ți-a dat mărul respectiv, nu contează, din punctul ei de vedere, nu contează cețean energetic. N-ai făcut schimbul. Păi se întâmplă așa la pomenile care se fac în România, cel puțin. Că dar este puțin altfel intenția, știi? Și la deci trebuie să aibă intenția dinainte să-i ia energie. Adică îi dau asta ca să-mi dea energie. Exact. Și la pomeni se mai întâmplă chestia asta când îți dă numele lucutare. Da, știi? Da. Anulez. Îți dau în numele lui mama pachetelul ăsta, dar mama poate să-ți ia energie ție, știi? Da, trebuie destul de conștiente să fie persoanele care fac astea, adică să înțeleagă bine mecanismul. De cele mai multe ori când se mai întâmplă astfel de chestii, sunt destule femei bătrâne, în vârstă, care știu, cunosc astfel de ritualuri și astfel de magii. Pot să le deosebesc când fac chestiile astea. Mi s-a întâmplat și mie să trec pe lângă biserică, să mă duc, nu știu, să vină o femeie cu un pachet la mine și o să spun refuz. Fac ochii mari și le vezi că se schimbă e ca și când li se lasă pomeții în jos. Adică se vede clar că au făcut chestia asta. Fac o chestie cu intenție. Unele le știu chestiile astea, chiar dacă nu vor să recunoască. Da, ok. La renichi. Da. La renichi are foarte multă frică
pietrificată, în special în stângul. Îi percep șoldul stâng, îl percep foarte necrozat, foarte umflat, în schimb șoldul drept îl percep mai mic și mai uscat, mai neventilat, mai neoxigenat, mai nelubrifiat. Dacă mă întreb pe mine, durerea ar trebui să simtă în amândouă, nu doar într-unul. Da. Are un avort. Cordonul pare, adică e ca și când a conștientizat avortul ăsta, dar pare foarte vechi, adică n-aș putea să spun că e nici măcar din viața precedentă. Foarte vechi. Are o chestie cu intestinele. Paraziți astral, larve astrale, dar totodată și o inflamație. E ca și când e frică de viață, e ca și când nu se simte stabilă. Atât rinichii cât și intestinele le percep foarte inflamate, dar s-au inflamat în urma unei frici de pierderea unui teritoriu. Ca și când s-a mutat dintr-un loc în altul, dar nu e stabilă. Nu se simte stabilă pe staționare, dacă mă exprim bine. Dau ca un fel de exemplu. E în casa asta, dar parcă nu se simte stabilă. Parcă ceva... parcă nu e locul ei. Parcă se simte în plus. Dar până să ajungă în casa asta, a suferit un conflict de teritoriu și o pierdere. A avut probleme și cu sânii, percep. Îi simt uscați. Îi văd într-o stare latentă ca după o suferință. E ceva de genul... Parcă nu i s-au recunoscut meritele de mamă, sau parcă a trecut brusc prin stadiul de mamă, sau parcă sânii ei suferă după atingerea copiilor. Are o chestie de asta. Au avut o suferință. Mâinile ei, ambele mâini, în special încheieturile, dar nu numai încheieturile, și oasele. Neliniște în apucături. Îi e frică să prinde, ia ceva în mână și parcă nu e sigură pe lucrul ăla și parcă, cum să spun, parcă îl ține, dar parcă îi scapă printre degete și ea rămâne cu o fărâmiță. Parcă simte că nu merită să ia ceva. Și când ea se simte vinovată că a luat, că a primit. Da. Bun, mai departe. Picioare. Stomacul îl percep ok. Foarte ok. A avut pe acolo niște paraziți astrali, dar percep că nu, doar amprente. Coloana la fel. E ok, mai degrabă centrii energetici care bat în spatele coloanei ei au un dezechilibru. E normal să aibă dezechilibru. Picioarele ei. Rigidă.
înghețată. Um, O percep mai mult că sare decât merge. Dar e foarte greoaie. E foarte... Sare cât 1 milimetru, dacă face sens ce zic. Da, da, da. Adică și sare cu ambele picioare odată. Nu are mobilitate să le miște. Ea spunea că tot nu-i vine să acționeze, că amână, că mai lasă, că mai așa și probabil că simte greu. Simte că se deplasează greu, ca să zic, că înaintează greu. Are o chestie cu lipsa de voință și cu neîncrederea totală, ne-a spune spiritul ei. De asta. Trebuie să stai să o împingi cu o suliță de la spate. Se mișcă abia când simte durere, când nu mai poate. Adică bagi sulița în ea, începe să o usture ușor, ușor, dar deja când o ustură la maxim, abia atunci acționează. Până atunci îi e frică să iasă din zona de confort. Și dacă îi deschizi o ușă și îi arăți un drum frumos, ea se așteaptă ca drumul ăla să fie un perete, să fie un fototapet pe perete și e frică că dă cu capul în el, deși vede coridorul lung în față. Da. Are o chestie iar care spiritul ei spune că a încercat în fel și chip să-i arate sincronicități și chiar să o împingă la propriu către S-a oprit. Ce s-a oprit? Spiritul. Spiritul tău? Nu, al ei vorbea, nu al meu, dar ei vorbea? după ce a zis că, da, al ei vorbea, după ce a zis că s-a oprit, că a încercat în fel și chip, s-a oprit și ambele spirite, adică și al meu și al ei, văd că dă roată la cameră, e ca și când sunt puțin în alertă. Îi aud spiritul zicând că suntem supravegheați de gardieni. Gardienii cui? Îs gardieni plecați în patrulare. Cu ce ocazie? Cu ocazia războiului din subtil dintre rase. Deși suntem pe un plan oarecum neutru, circulă peste tot și e ca și când ne-a simțit și stă și ne privesc, iar chestia asta creează puține debusolări ale spiritelor. Nu neapărat debusolări, nu ale spiritelor, îmi creează mie debusolări în traduceri. Bruiază câmpul? Da, pentru că sunt de rang înalt și de fiecare dată câmpul lor, dar nu-i problemă, îi percep spiritul, că îi spune spiritului meu să intervină, pentru că altfel dacă continuă să stea acolo, ne vom rezuma doar în a-mi arăta imagini, dar nu voi mai ști să le reproduc, adică o să-mi pierd ideile în reproducere. Iar spiritul meu... Hai să curățăm câmpul. Zi. E curată camera noastră, doar că ei în exterior au câmpul de disturbă, dar spiritul meu le expune situația, unii dintre ei ne cunosc, știu chestia asta, doar că primește ca răspuns din partea cealaltă că întotdeauna până și lor le se pare fascinant ceea ce se întâmplă, iar lumina care o emană camera asta și care o emană în special umanii când se curăță, e ceva care le creează fantezie. E ceva wow chiar și pentru ochii lor. E nou pentru ei, fiindcă noi începând să ne trezim, emitem și noi altfel, creăm și noi altfel frecvențe pe care ei nu prea le-au întâlnit. Da, și lumina care o emite un uman curat este
este de departe rar întâlnită și e doar cum am vedea noi în filme, ceva de genul cum vedem noi un film din ăla SF, știi? Doar am auzit, dar nu credem că există. Exact așa li se pare și lor chestia asta. Unul dintre gardieni a înțeles și le spune celorlalți că trebuie să plece să ne facem treaba pentru că nu vrea război, nu vrea să se ajungă la război. Și spiritul meu i-a spus exact așa: de ce de fiecare dată când vă întâlnim tot timpul spuneți că nu vreți război? De ce credeți că v-am atacat de fiecare dată când noi v-am demonstrat de fiecare dată că noi nu atacăm? Nouă nu ne place război, noi vrem armonie. Inclusiv arătat cu reptilienii, inclusiv cu reptilienii. Noi vrem armonie. Suntem aici și noi, sunteți aici și voi. De ce de fiecare dată trebuie să ne războim? Iar gardianul respectiv spune că așa sunt obișnuiți. Pe unde se duc ei, atrag război prin simpla lor prezență. E ca și când sunt atacați. Nici ei nu înțeleg chestia asta, doar că de fiecare dată, neavând emoții, nu pot să spun altceva. Așa sunt programați, probabil, cine a făcut. Ca să incite la război. Da, dar spune că prin a spune nu vrem război este modul lor de a se apăra și de a arăta că nu vor să deranjeze nici ei pe noi, dar nici noi pe ei. Ok, să plece, să ne lasă. Intenția noastră este să lucrăm liberi, fără să fim observați cel puțin, așa că îi rugăm frumos să se îndepărteze, să-și ia frecvențele de acolo, din jurul nostru, ca să putem lucra liniștite până terminăm. Avem dreptul și libertatea să acționăm cum dorim noi. Au plecat, dar ceea ce îl percep acum neliniștit pe spiritul meu este că, deși s-a auzit că astralul a devenit foarte periculos, nu se aștepta să ajungă inclusiv în zona asta. Întotdeauna spiritul spune că facem camera de protecție într-o zonă foarte neutră, în care nu ajung niciunii. Iar dacă ei au putut să ajungă și până aici, ei care sunt foarte jos în minus, deja e deranj prin tot astralul. Au fost conectați cu persoana de etnie romă, cumva? A fost prin preajma câmpului ei și a auzit ceva semnale de au ajuns la noi? A fost Satan în spatele ei. Ăsta are legături cu toți. Da, ai dreptate, spune spiritul, dar aici e mai mult. Aici patrulează toate rasele. E o bătălie. Bătălia încă continuă pentru supremație între ei. Continuă, dar știi cum e? Când simți o frecvență asemănătoare, pac, imediat. Vin ca fluturii la lampă, știi? Da. Altfel de ce ne-ar fi depistat? Mă gândesc. În sfârșit, bine că au plecat. Da, și să revenim la picioare, că nu... Da. Nici spiritul ei nu mai îmi spune așa, nici eu n-am mai insistat să îmi spună. Cert e că este foarte rigidă. Da, mi-a relatat acum. Un lucru foarte deranjant la ea este că îi place ca alții să ia decizii în numele ei. Și lucrul ăsta o dezavantajează lipsă de încredere în ea. Da, și frica de a-și asuma responsabilități. Și dacă nu ia altul decizii pentru ea, tot îi place să se consulte cu altcineva. Dar tu ce spui dacă? Dar tu cum ai vedea situația dacă? Iar lucrul ăsta nu ajută în înaintare. E ca și când o ține pe loc sau ca și când se duce după cum decide celălalt. Dar asta înseamnă că celălalt îi deschide linii de potențial. Ca unde de formă îi scoate foarte multe. Acum, din cap. Adică din cap în jos, mă scuzi. Da. Exact, parcă îi deschide, parcă îi ia pelerin, cearșafuri după ea, de jur împrejurul ei. Frică, vinovăție, furie, mânie, resentimente,
frica de a acționa, frica de a înainta, frica de viitor, frica de moarte, frica de durere, neputința, sacrificiu, sărăcia, foametea, frigul, obsesia, gelozia, umilința, durerea, distrugerea, lenea, amânarea, oboseala, tensiunea, grijile, Neîncrederea în ea. neîncrederea în ea, nervozitatea, indecizia, nesiguranța, neplăcerea, nemulțumirea, insecuritatea și aroganța. Și acum mi-a barat, dar l-am rugat frumos să mă lase să-i mai scot rezistența la schimbare, care se află în zona coccisului, în zona șoldurilor și în zona rinichilor, cu picioare cu tot, așa, în jos. Foarte bine. A scos tot, acum hai să vedem, să o deconectăm și de la liniile de potențial de suferință. Da. Să curățe tot. De la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Entități și câmpurile lor. Da, de la toate câmpurile, să-și retragă toate promisiunile făcute, să-și curețe câmpul, să-i trimită acasă pe toți de unde au venit, refuză să mai colaboreze cu ei, refuză să îi mai țină pe lângă ea și să predea mai departe, deci oprește aici, stop. Orice contract nebenefic pentru ea și ia toată energia înapoi și se împuternicește și devine stăpână și puternică, sigură pe ea de acum încolo, să-și propună asta pe linie de potențial, să aibă încredere în ea, să aibă voință, putere, iubire și își va recupera toate energia. Și hai să chemăm persoanele din prezent. Pentru linia de potențial care și-a creat-o, spiritul ei îmi spune să-i transmit exact așa. Are de mers. Ca să schimbe ceva la ea, trebuie să meargă. Mergând, te încarci cu energie. Să meargă la fizic sau să... Din toate punctele de vedere are de mers. Atât acțiune să avanseze pe toate planurile. Exact, dar trebuie, adică mi-arată inclusiv mers în fizic, trebuie să meargă și în fizic, trebuie să facă acțiuni, trebuie să ia decizii și trebuie să fie sigură pe ea. Dar are de mers. Dacă mersul în fizic te recrează, te relaxează, schimbă gândurile, vezi peisaje, te încarci de la natură, foarte bine. Persoanele care s-au activat cordoanele deja existente în ea. Partenerul, fostul soț, încă un partener mai puștan, așa, fetele, părinții, socrii, foarte mulți colegi, inclusiv de școală, văd, de muncă. Pe fete le recunosc. Fetele sunt cele două surori din viața respectivă. Și ceilalți se regăsesc în viețile alea? În viața aia? Nu, nu îi regăsesc în viața aia. Nu. Soții vrea să știe dacă au avut relații karmice. Da, au fost karmice. Și cu părinții? S-a lucrat pe părinți foarte mult. Nu e nici pe dharmă, dar e pe echilibru. Ea mai lucra prietena ei, se pare. Da, îi percep, cum să spun, percep toleranță între ei, dar toleranță cu afecțiune între ei, între ea și părinții ei și invers. Da, bine. Ba mai mult de atât, părinții percep mai deschiși în comunicare cu ea decât pe ea o percep puțin rigidă, dar nu doar față de ei, față de toți. Pe actualul partener cu actualul partener văd că s-a lucrat. Compatibilitate are
cu el? Da, are compatibilitate de 86. Super. Îl percep aș zice blând, dar totodată amuzant. Are o blândețe așa mai ciudățică. Îmi pare cunoscut câmpul lui. Râde. Cumva i-am lucrat. Elena, ne auzi? Da, nu ați lucrat. Nu? Nu s-a lucrat cu el? Nu. Îmi pare foarte cunoscută energia lui și râde. Nu zice altceva decât râde, dar are un râs din ăla de... Are un râs de bucurie. Pune întrebări. De unde te cunoaște, în primul rând? Te cunoaște de undeva sau îl cunoști de undeva? V-ați întâlnit? Spune că suntem prieteni vechi. Din alte vieți? Din mai multe chiar. Poți să-i citești ceva Nu mă de lasă. încă? Nu mă lasă să mă apropii Sau câtă de el. energia sufletului are? Are 76. Asta îmi spune. Păi da, pentru că dacă te recunoaște, se pare că are energia recuperată. Memoria și toate. E un stâlp de susținere pentru ea? Pentru ea. E acolo unde trebuie. Se bucură că m-a revăzut, e mândru de ce am devenit, dar pot mai mult. El poate mai mult? El poate să facă ceva și tu? Și el poate oarecum, doar că nu ăsta e destinul și nici asta nu e misiunea lui. Eu mi-am ales misiune pentru colectiv, el și-a ales misiuni individuale. E mulțumit? E ce-i trebuie acum. E împăcat cu ideea. A cunoscut-o și pe Elena vreodată în altă viață? Da, s-au mai întâlnit ca prieteni, dar îi trebuia un sprijin de susținere în trezirea ei actuală. Iar el asta a făcut, a sprijinit-o și o sprijină cu tot ce poate și e convins că va avea rezultate minunate pentru că el în sinea lui are mare încredere în ea. Cum a ajuns la noi ea? Știe? Prin spiritul ei. Bun. Să aibă grijă de ea. Atunci, să o susțină în continuare. Și dacă mai vrea să ne spună ceva? A început să râdă și mai tare acum, pentru că în momentul când i-am transmis ce ai zis tu, i-am transmis să aibă grijă și am deschis și canalul de comunicare și când a auzit să aibă grijă de ea, a început să râdă și mai tare și a zis, zice, deja făcusem ochii mari, tu cu siguranță n-ai fi spus cuvintele astea. Deci le-a auzit de la tine. De ce cu siguranță tu n-ai fi spus cuvintele astea? Am o rigiditate cunoscută deja. Da. E cam sperie, un astral. Îmi spune exact așa, la început tăiai în carne vie. Wow. După aceea ți s-a dus buhul că ai devenit foarte tolerantă. După aceea ți s-a dus buhul că ești când pe plus, când pe minus. După aceea ți s-a dus buhul că tu ești oarecum cu dreptatea, dar ai câteodată o dreptate de aptorani. Și zic, tamam, cu ea mă compari și a zis, nu, dreptatea lor este recunoscută în astral. Atoranii sunt niște ființe care... Am mai povestit de ele? Parcă odată, dar nu mai știu ce ai zis. Încă nu li se cunoaște planeta de bază, dar
N-au un fizic extraordinar de plăcut, de atractiv. În schimb, sunt recunoscuți pentru dreptatea lor pură. Nu-și folosesc emoționalul în dreptate. Ia dreptatea, adică ceva de genul, ești o mamă cu un copil care ai furat dintr-un magazin, ok, se uită pe reguli, ai voie să furi, n-ai voie să furi, pac, la pușcărie cu ea, știi? Da. Adică nu merg pe emoțional, stai că de fapt a fost nevoită, că nu, se uită pe reguli, avea voie să fure, n-avea voie să fure, pac, la pușcărie cu ea, știi? Majoritatea raselor, cum ar fi pleiadienii, arcturienii, sirienii, îi condamnă. Îi condamnă foarte mult mult emoțional, pentru... nu țin cont și de anumite Exact, caracteristici. ăștia tot timpul le spun că pentru umani trebuie să ai un oarecare emoțional, pentru că umanii văd altfel situația. Și tocmai de aceea s-au opus foarte mult, pentru că Federația Galactică a vrut să-i bage oarecum la conducere, ca să-și îndrepte greșelile Federației pe planeta noastră. Și toate rasele astea s-au opus, au spus că nu, la uman le trebuie o rasă care se echilibreze, dar să aibă emoțional, măcar o fărâmă de emoțional, că altfel va produce umanilor și mai multă suferință și nu va face nimic. Pentru că agenda regulilor pe pământ este făcută de draconieni și reptilieni și e făcută în beneficiul lor. Regulile sunt făcute în beneficiul lor. Al draconienilor și reptilienilor. Exact. Iar atoranii, dacă ar veni la conducere, ar cere, cum ar veni, îți dau un exemplu, Constituția de legi. Și n-ar fi adecvată conducerea pentru noi. Este o rasă pur dreaptă, dar fără emoțional. Nu ne avantajează deloc pe noi. Ba chiar ar fi total în dezavantajul nostru. Da, foarte în dezavantajul nostru. Spiritul spune că am dat cel mai bun exemplu. O mamă care n-are ce să ofere la copil să mănânce și e obligată să fure dintr-un magazin. Atoranul n-ar ierta așa ceva. Atoranul direct la pușcărie ar trimite-o. N-ar conta că copilul ăla rămâne singur sau că ea a fost nevoită să facă lucrul ăsta. Bun. Ba chiar mai mult de atât, i-ar da pedeapsa pe meritat cât să cuvine. Cât e pentru furt? 4 ani? 4 ani i-ar da. Bine, atunci. Încă mai suntem tolerați de draconie și reptilieni, înțeleg. Ne lasă să ne folosim emoțional. Nu suntem tolerați. Sau ne-am obișnuit oarecum unii cu alții. Tocmai de aceea s-au înmulțit foarte mult oamenii care și-au intrat în misiunea de trezire. Astfel încât atacurile asupra umanilor simpli sunt oarecum mai micuțe, în schimb atacurile celor care trezesc sunt în ce în ce mai mari și mai bruște și mai grave. Adică e ceva de genul, hai să dăm un exemplu, războaie între două țări, nu mai se aruncă cu bomba ca să omoare toți civilii. Cine conduce în Muntenia? Cu tărică, pac, pe ăla îl prindem. Cine conduce în Moldova? Cu tărică, pac, pe ăla îl bubuim, știi? Adică lasă umanii deoparte și ia pe ăștia cu misiuni de trezire, în mod special, sau cu misiuni de conștientizare. Adică vă lăsăm noi emoționalul, dar faceți ce vrem noi. Adică nu sunteți de Da, sau eventual, ok, a început Amalia, dau un exemplu, să vă trezească, nicio problemă, un genunchi pe Amalia, ca să nu mai aibă cine să vă trezească. Asta e intenția lor, dar nu că și reușesc, nu? Nu reușesc, tocmai pentru că cei care au misiuni de trezire au și spiritele foarte puternice lângă ei. Iar faptul că sunt de foarte mult timp în astral, mi-am atins oarecum dreptul de a face asta. Și dreptul de a face asta și puțin respect din partea lor. Da. Și respect mai mult pentru că nu destructurez. Tocmai de aceea majoritatea, datorită că nu destructurez și nu le fac rău și datorită spiritului meu puternic, nu prea se opun. Oricum, astfel de persoane e nevoie să fie atenți la toate cotiturile, știi? Absolut.
Da, înțeleg că de ce uneori ni se mai întâmplă și nouă Da. situații. Mergem mai departe. Stai liniștită că spiritul meu spune, stai liniștită că nici tu nu ești prea, Păi știu, nu sunt prea prea necunoscută. necunoscută și ocolită și Mhm, mhm. sunt în vizor de când m-am hotărât să merg pe drumul ăsta. Da. O să trebuiască chiar să analizăm un pic mai mult altă dată când noi două, Amalia, să vedem despre ce e vorba și cum am putea să... Așa, deocamdată tăiem, Nu poți să. nu? Nu există protecții permanente ca să poți să barezi așa ceva. Te găsesc la cotitură în orice ai face, nu? De găsit te găsești cât timp ești în Matrix. Nu, Adică asta e. un moment de neatenție, de slăbiciune, de așa... Îți trebuie foarte multă conștientizare și trebuie să fii foarte sigură pe tine și să fii în foarte bună conexiune cu spiritul tău, spune spiritul meu. De asta se spune, când ai sfera de conștiință făcută, e ca și când ne ținem spatele unul altuia. Mentalul conștient, cu sufletul, cu spiritul, nu e spiritul atent, e sufletul și tot așa, adică în permanență există garda asta. Ca să fie protecții foarte strânse pe lângă noi, în cazul meu, pe mine nu m-ar ajuta, spune spiritul meu, pentru că în momentul când îmi pun protecție, nu mai pot să văd foarte bine în astral. Iar dacă fac greșeala și prostia să-mi pun, cum îmi puneam înainte, protecții de invizibilitate, la fel, nu văd foarte bine în astral. Deci, la mine contează foarte bine să am sfera de conștiință și îmi arată spiritul să fiu așa cu el, cu sufletul, fizicul și ăsta, cum îi spune, conștientul, mentalul conștient. Dar și să ne debarasăm un pic de emoțional, e important? Nu, aici nu. Aici nu? Aici nu. Aici te debarasezi de atașamentele excesive, dar cu emoționalul, nu, Emoționalul pur, curat, trebuie să-l păstrăm, da? corect, este Față de foarte noi. Am important înțeles. pentru că de cele mai multe ori când emani, inclusiv față de o entitate, când emani o energie, o emoție bună, o emoție de compasiune față de respectiva, pe el îl dezarmezi, dar când pola emoția aia, văd că creează ca un fel de aură de jur împrejurul tău. Crește intensitatea și te protejează. Exact. Da, corect. Am lămurit și asta. Hai să-i tăiem și mulțumim pentru informații foarte importante. Să tăiem cordoanele cu toți cei din viața actuală a Elenei și să mergem la transgenerațional. Da. M-am uitat puțin la fete. Fetele încă o consider așa oarecum cam ca pe sora ei mai mare din viața precedentă. Încă, da, au și ele suferințele lor. M-a aruncat în viața aia, dar, cum să spun, nu percep că ar avea ceva în mod special cu ea ca mamă. Mai degrabă emoțiile alea care sunt între ele în mod tacit. Le țin la distanță. Nu e, păi aș fi spus că nu e foarte grav, dar ar vrea să fie o prietenie mai apropiată. Să curățăm cordoanele atunci de toate aceste emoții din trecut, de toate aceste amintiri. Elena, acum îți pui în gând, destructurezi tot ceea ce am creat, v-am creat vouă greșit, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, cu tot ce vi s-a întâmplat în viața trecută, pentru că așa a fost situația, astea au fost condițiile, asta nu înseamnă că eu nu v-am iubit, dar asta s-a întâmplat în baza contractelor, implanturilor și așa mai departe, că nu facem, după cum se vede, doar ce vrem noi, iată cât suntem de afectați de mediul extern și câtă atenție și câtă putere ne trebuie și prezență de spirit ca să putem să facem ce ne dorim noi. Așa că să te ierte, să te accepte, le ierți, le accepti, le eliberezi, vă eliberați,
acum pentru totdeauna tăiați cordoanele și o să vă înțelegeți să comunicați pe o frecvență mult mai înaltă decât cea de până acum, tăind cordoanele. Ele sunt deja destul de mari, au personalitatea lor și spune-le că ai încredere în ele, că sunt puternice, că sunt iubitoare, că sunt talentate, deștepte, frumoase, să aibă încredere în sufletul lor, să-și cheme spiritul permanent, să colaboreze cu el, că e partea lor de cunoaștere și de memorie și singura parte care le iubește cu adevărat, să se bazeze pe spiritul lor. Și toți ceilalți de altfel. Atât. Așa. Foarte bine. Hai să-i facem și conexiunea cu energia pură a Pământului. Transgenerațional. Ah, da. Hai, Deci transgenerațional. fost asta a lucrat. Da. Nu percep nimic în neregulă. Ba da, percep foarte multă foamete. Foamete și abandonuri pe transgeneraționalul ei. Instabilitate multă iar. Au fost timpuri grele, influențe mari. Oamenii au făcut multe fapte reprobabile. Da, să curețe la fel, să-ți ceară iertare, să destructurezi, Elena, tot ce ai creat greșit la adresa lor, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, prin toate familiile pe unde ai trecut, cureți energia, le transmiți și lor informațiile, să-și caute adânc în nucleul sufletului lor valorile pe care le au, de când au plecat din sursa pură, adevărată și conștiința universală, să-și cheme spiritul pe care să se bazeze singurul care îi poate ajuta și care iubește, și tot ce mai știi tu, și tai cordoanele, smulgi cordoanele cu ei, îi eliberezi și te eliberezi, ai încredere în ei că se pot descurca. Sunt în lumină și iubire din partea ta, din punctul tău de vedere, tot ce ține de tine, ai destructurat tot ce e rău și întunecat, cum zicem. Ok, tai și de aici. Da. Și hai să-i facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Elena, știu că ne auzi, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi acum cu energia mare, uriașă, puternică a Pământului, pură a Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință, atâta timp cât experimentezi pe Pământ. Și te vizualizezi ca fiind un canal de energie strălucitoare până în creștetul capului și îți umpli toate golurile rămase după curățare, toate celulele tale, toate câmpurile tale până în creștet, inclusiv zonele afectate, cu această energie puternică, fermă, de încredere, de protecție, de susținere. Cu mulțumire și iubire, am zis, și din creștetul capului un alt fascicul de energie se revarsă asupra ta și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale. De unde ai venit? Acel cordon unde îți cauți matricea originală, acum, cu toate valorile, calitățile și capacitățile tale. Ți le amintești, puterea ta, voința ta, iubirea ta, încrederea în tine, libertatea pe care o ai de creator alături de energia pură a sursei, te întorci înapoi în corpul tău. Și acum îi facem Amalia la ochi și la... Ochi. Da. Și meridianele. Și meridianele, da. Frecvența corespunzătoare pentru a se regla. Aș recupera, regenera toate celulele și reconfigura circuitele energetice. Și la inimă mai lucrează, văd, la vasele de sânge și la picioare.
Da, zice insuficiență circulatorie. Da, are nevoie să circule în ritmul în care corpul ei are nevoie să conducă toți nutrienții și tot oxigenul, să alimenteze creierul și toate organele interne. Da. De ce mâncai ea compulsiv? Și tendința de Probleme. îngrășare. Probleme și nevoia de a se proteja și foamea din viața respectivă. Rămăsese cu chestia asta, mănânc că poate nu mai apuc și mai bine să mănânc acum. Din viața aia, da, că n-a avut ce să mănânce, da. Să scoată acest program, să scoată și emoțiile de furie, de rușine și de frustrare, nemulțumire, autocritică, neîncredere, am zis, victimizare, nedreptate. Nu-i mai scoate. Se recomandă să scoată pe parcurs tristețe. Restul s-au scos destule și sigur că sunt în legătură și cu astea pe care le-a numit ea și se va simți. Bun. Unde am rămas? La casă. Nu. Am rămas la curățare. Așa. Te întorci înapoi, activarea memoriilor și puterea inimii, acceptare și integrarea energiei masculine cu energia feminină. Pe astea le-am omis. Și integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte. În căutarea matricii m-a risipit acolo când am zis să-și caute valorile și să elimine blocajele pe care încă le mai are. Da, să rămână activă informația ca să și le... În inimă se integrează ca să o învețe să o folosească. Foarte bine. Acum extindem energia, stabilizăm și câmpurile și curățăm casa. Casa unde ea stă acum la prietenul ei. Un portal închis. Și acum percep că spiritul el îl sigilează și îl închide total. E pe un perete, pe un hol. A fost vreo icoană pe acolo. Cred că mai degrabă e icoană, că oglindă nu-mi pare a fi fost aici. Oricum, un perete întunecat. Bun. Așa. Robinetul abundenței, să vedem cum arată acum. E în formare. Ce recomandă spiritul ca să se formeze? Acțiune, să meargă. Să meargă și în decizii, să meargă și în acțiune, să meargă și în planuri, să meargă în alegeri, să meargă. Da, să înainteze, da. Exact. Să înainteze în absolut tot, inclusiv în pași. Să nu mai fie statică. Bun. Să vedem ce mai avem. Cam atâta. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 78%. Bun. Metabolizare câte zile? 10. Și zice așa: vreau să mențin și să dezvolt beneficiile acestei hipnoze. Până atunci poate lucra pentru mine mătușa mea, radiestezic? Circuite, nu eliminări în astea 10 zile. Doar eliminări? Circuite, intenții. Doar circuite și nu eliminări, ai zis? Nu eliminări și nu protocoale, da. Am înțeles. Și ea să facă foarte mult Ho'oponopono cu ea. Metabolizare, nu știu dacă te-am întrebat câte zile are. 10. 10 zile. Bun. Elena, dacă mai ai întrebări, dacă mai ai nelămuriri, dacă am atins toate punctele, cum te simți? Rămâi acolo că n-am închis, înainte să închidem, dacă ai ceva de spus, cum te simți în primul rând, dacă ai simțit vreo schimbare? Da. La început aveam picioarele gheață, acum mă simt bine. Chiar pot să zic că e foarte cald. Super.
S-a și lucrat în mod deosebit pe zonele cu probleme. Așa. Altceva? Ce poți să ne mai spui? Te-ai regăsit în descrierile aia, Amalie? Peste 95%. Bun. Te simți bine, da? Da, da. Ne dai acceptul de publicare? Da. Mai ai ceva de zis? O întrebare, ceva? Dacă aș putea să văd cum să simt spiritul meu. Haide că am omis punctul ăsta. Hai, așa să te scoate bruiajul și cheamă-ți spiritul, Elena. Așa, roagă-te, rog, să vină să te atingă și să-l percepi, să te atingă undeva pe corp ca să-l percepi. Și spune-ne unde vine. Spune, vorbește cu el ca și cu cel mai bun prieten al tău vechi pe care nu l-ai văzut și care ai încredere și îl iubești și te iubești. Am simțit ca o îmbrățișare pe brațe. Da, Maria? Am îmbrățișat-o, ce-a făcut? Am îmbrățișat-o și a pupat-o pe obrazul drept. Super. Asta n-ai perceput, Elena? Da, nu. Bine. Mulțumește și spune să stea lângă tine, să-ți atingi toate obiectivele pe care ți le-ai propus și noi închidem acum aici. Vă deconectați de tot și de toate.